Deschidem vinul românesc, program inițiat de Carrefour România, susținător al producătorilor locali de vinuri din 2019. Dragilor, bine ați venit la un nou episod al podcastului Wines of Romania. Sunt Marinela Ardelean, iar în următoarele minute vom descoperi noutăți, curiozități și, cred eu, inclusiv câteva pilde utile celor care doresc să ducă mai departe un business de familie. Astăzi l-am alături de mine pe Andrei Mândru, noua generație de proprietari a Cramei, Tohani, Apogeu, a celor care au promovat într-o formă neobosită succesul acestui soi, atât la nivel național cât și internațional. Andrei, bine ai venit la podcastul Wines of Romania. Bună și mulțumesc frumos pentru invitație. Mă bucur foarte mult să fiu aici. Eram curioasă mai devreme. Are emoție Andrei? Nu are emoție Andrei? Dar la vârsta pe care o ai, să ai asemenea responsabilități și deja câteva rezultate cu care te poți lăuda și nu doar tu, ci și tatăl tău, familia ta, printre care inclusiv vinurile pe care le avem în față, cu siguranță, cel puțin stăpânești foarte bine emoțiile. Mulțumesc frumos. Un pic de emoție o să fie tot timpul, că până acum n-am apărut neapărat foarte mult în emisiuni de genul, dar îmi face mare plăcere și eu zic că o să fie totul bine. Ce-ți place cel mai mult în lumea vinului, Andrei? În afară de băut, aș spune că cea mai frumoasă parte, sincer, e vinificația. M-am implicat împreună cu tatăl meu în ultimii 3 ani. În fiecare toamnă suntem împreună în procesul de vinificație, de la struguri până la vinul finit. Chiar o experiență unică și foarte frumoasă în fiecare an. A reușit tatăl tău să-ți transmită pasiunea și devotamentul chiar pentru acest soi port-drapel al soiurilor autohtone fetească neagră? Foarte tare. Dovada e că din 2020 facem împreună Apogeum, 2020 primul an, și pe lângă fetească neagră eu recunosc că am o pasiune și pentru fetească albă. De aici în fața noastră sunt și cele două soiuri, fetească albă și fetească neagră, care mie mi se pare că se potrivesc foarte bine împreună și cumva ne reprezintă pe noi ca companie și ca regiune. Ai zis că ai contribuit la realizarea Apogeului, un vin prestigios în lumea vinurilor din România și nu numai, având în vedere rezultatele internaționale de care vă bucurați. În ce formă ai contribuit? Mi-ar plăcea să spun că de la început până la final, de la văzut strugurii înainte să fie recoltați, mers în vie în timpul recoltatului să vedem că totul e în regulă, odată ce ajung strugurii, ne ocupăm și de sortarea lor, sortarea boabelor pe banda de sortare. Tot procesul de vinificație în fiecare zi, eu cu tatăl meu suntem cei care mergem la amfore, verificăm să fie temperatura care ne dorim, le gustăm, să vedem că procesul de fermentare se întâmplă așa cum îl dorim. Deci, mi-ar plăcea să spun că de la început până la final m-am implicat. Îmi dau seama că este totodată necesară și o oarecare experiență, nu doar competență, și având în vedere vârsta pe care o ai, pe care nu știu dacă să o spunem sau nu, poate până la final. Momentan nu spunem nimic celor care ne urmăresc și ne ascultă. Care dintre experiențele pe care le-ai avut până în prezent ți-au oferit cele mai multe cunoștințe în materie de vinificație, de producție? Cea mai importantă a fost anul ăsta când am fost în Argentina și am luat parte la procesul de vinificație la Crama Bodega San Pedro de Iacuchea, una din cele mai faimoase crame din zona Salta, să nu greșesc, din Argentina. Și acolo am avut 3 săptămâni în care am stat împreună cu vinificatorii și enologilor și chiar am învățat foarte multe. E un proces puțin diferit față de noi, dar din care se poate învăța foarte multe. Având în vedere pasiunea inclusiv pentru vinificație și producția tatălui tău, de la tatăl tău ce ai învățat cel mai mult sau care sunt cunoștințele care îți dau cea mai mare satisfacție, cunoștințe pe care le-ai preluat de la tatăl tău? Păi el m-a învățat, sincer să fiu, tot. De când sunt la Tohani am învățat atât de la vânzări, la vinificație, la toate procesele, contabilitate. El stăpânește toată firma și cumva de la el am învățat toate colțurile firmei. Dacă ar fi să aleg una dintre experiențe, să zic că ar fi cea mai frumoasă, cred că e cea de la Apogeu, sincer. Pentru că acolo se dovedește cumva pasiunea pe care o are și pe care mi-a dat-o și mie asupra vinului. Pentru că într-o cramă fără o tehnologie avansată, fără nimic, reușim să scoatem un vin premiat cu aur în fiecare an. E o dovadă destul de clară, dacă vă întreb eu.
ți-a transmis și o face în continuare. Tu tocmai te-ai întors din China, unde ai fost împreună cu tatăl tău și pe bună dreptate spuneai, atât pe plan comercial, cât și din punct de vedere a producției. Când erai mult mai tânăr decât ești acum, ca și cum acum ai avea foarte mulți ani, ce amintiri îți vin în minte în perioada în care probabil tatăl tău era foarte ocupat să pună bazele a ceea ce este astăzi Tohani? Țin minte, spre exemplu, când eram la grădiniță, că am mers la un moment dat cu toată clasa să vizităm fabrica. Am avut ocazia să le arăt ce face tatăl meu și cât de mândru sunt de el, practic. Iar astăzi cu ce te lauzi în rândul prietenilor tăi și dacă sunt consumatori de vin, că de Tohani cu siguranță trebuie să fie, adică nu cred că au de ales întrucât sunt prietenii tăi. Cea mai mare noutate cu care pot să mă laud sunt chiar vinurile din fața noastră, fetească de Tohani, care au fost făcute special, din nou, ca să reprezinte această uniune frumoasă dintre fetească, atât albă cât și neagră, care poate fi vinificată atât în alb, roze și roșu. Da, eu zic că asta e un lucru care mă pot mândri în momentul de față. Un brand destul de nou lansat pe piață, încă nu pot să zic foarte multe despre vânzări sau trenduri sau cum merge, dar din reacțiile pe care le-am primit, toată lumea e foarte încântată. Nu pot decât să întăresc sau să confirm sau să aprob ceea ce spune Andrei, întrucât în urmă cu aproximativ 2 luni de zile le-am degustat, redegustat, am filmat inclusiv câteva materiale video pe care le găsiți pe canalele de social media și nu pot să-ți spun decât felicitări dacă acesta este începutul, chiar dacă am înțeles că și la apogeu este vizibilă implicarea ta aici întru totul, începând probabil de la etichete și până la concept. Îmi place să spun că e într-adevăr proiect gândit de mine, susținut de mine și sperăm să meargă la fel de bine pe cât îmi închipui că o să meargă. Andrei, noi am avut mai multe interviuri în cadrul acestui podcast cu a doua, a treia generație chiar, atât în rândul proprietarilor cât și în rândul enologilor și s-a dovedit că întotdeauna, și e normal să fie, și unele provocări, ca să nu le zicem dificultăți, în a face lucrurile împreună sau a transmite mai departe ceea ce a clădit fie enologul, fie tatăl sau mama, de ce nu. Care dintre provocările pe care le-ai avut sau probabil le ai în colaborarea pe care o ai cu tatăl tău? Sincer, mi-e greu să găsesc o problemă, să-i spun așa. Eu, de când eram mic, dacă mă întrebai, ți-aș fi spus că vreau să lucrez la Tohani, vreau să dezvolt în continuare ce face tatăl meu, cumva mereu am așteptat această oportunitate. Sincer, mă bucur de ea într-un capăt în altul, chiar n-am nimic de reproșat. Deci, Andrei, trebuie să te cred pe cuvânt, și de ce? Pentru că, cunoscându-l pe tatăl tău, să aibă atât de multă încredere la vârsta pe care o ai tu, înseamnă că a simțit și el compatibilitatea și, totodată, încrederea pe care o are în tine și în viitorul vinurilor pe care le-a realizat. Care este zona pe care o apreciezi cel mai mult atunci când vine vorba de colaborare directă pe care o ai cu tatăl tău? Sincer, cred că una din cele mai frumoase momente e cel în care gustăm vinurile înainte să fie îmbuteliate. Noi avem practic o comisie la Tohani care trebuie să se întâlnească neapărat când se îmbutelează un vin, dintre care facem parte și eu și tatăl meu. Și e un moment frumos în care fiecare își dă cu părerea. Stăm câteodată și mai multe ore pentru un singur brand să stabilim exact care sunt procentele care intră în cupaj și e cumva un moment drăguț în care fiecare spune părerea, fiecare e ascultat, e cumva o democrație frumoasă, ca să zic așa. Care este activitatea oarecum de zi cu zi, care îți place ție cel mai mult și nu are legătură neapărat cu tatăl tău? Nu știu, organizarea de evenimente sau pregătirea unei game noi sau ce-ți place cel mai mult din activitatea sau activitățile numeroase pe care le ai, iată, la Tohani? Cred că ar trebui să aleg marketingul, ședințele de marketing, unde din nou sunt niște momente foarte creative în care încercăm fiecare să venim cu idei cât mai noi și mai inovative și să ne contrazicem unul pe altul până ajunge la varianta în care toată lumea e de acord și iese cumva o concluzie. Ce poți să-mi spui despre generația pe care tu o reprezinți? Prietenii tăi sunt deschiși consumului de vin sau au nevoie de ajutor întrucât preferă altfel de băuturi decât vin?
ar consuma și consumă vin. Partea mai complicată un pic este când ies în oraș, pentru că e mult mai accesibil să ții o bere sau să ții un cocktail sau să ții orice altceva. Așa că oamenii deocamdată tind când ies afară să nu consume vin, dar eu zic că o dorință este acolo și că încet cu trecerea timpului o să ajungă și acolo. Este o piedică dată din punctul tău de vedere de prețul vinului sau de accesibilitatea acestuia la pahar sau toate la un loc și încă plus? E un pic din de toate. Mulți oameni sunt speriați când deschid un meniu și văd 20 de tipuri diferite de crame și de branduri. Dacă nu ești un mare cunoscător, te pierzi și poate preferi să iei altceva până la urmă. Ce îmi spui, Andrei, de evenimentele pe care le organizați în mod constant în Vie și la Crown? Da, sunt niște evenimente din punctul meu de vedere foarte frumoase. Mi-ar plăcea să văd cât mai mulți oameni la ele, să aducem cât mai mulți oameni să vadă frumusețea pe care avem noi la Tohai. Ne bucurăm de foarte multă natură, foarte multe locuri cu peisaje superbe. Eu zic că toată lumea ar trebui să vină măcar o dată să se simtă în uniune cu natura la noi la Tohai. Deci până pe 21 septembrie inclusiv sunteți invitați să accesați informațiile disponibile atât pe pagina Cramei Tohan, cât și pe canalele de social media, pe website-ul winesofromania.com, astfel încât să vă bucurați de o sâmbătă altfel, dar totodată aproape de București, unde oameni faini aleg să se bucure de ceea ce e frumos, nu doar de un vin bun, nu doar de o companie plăcută, dar efectiv într-un loc de poveste, în adevăratul sens al cuvântului. Pe timp de zi avem și niște ateliere de care oamenii se bucură. Spre exemplu, sâmbătă asta avem un atelier de măști, unde vine cineva care are experiență foarte mare în acest domeniu să învețe oamenii să facă măști. Aproximativ 3 ore ar trebui să dureze. Oamenii fac o mască tradițională românească care pleacă cu ea acasă. Seara există și concert. Sâmbătă viitoare cântă Lipovencele lui Ivan, în meritul Centrului Cultural Subcarpați, care ne-a ajutat foarte mult la acest proiect și care sunt partenerii noștri. Au ales cumva trupele să reprezinte fiecare parte din România și nu numai au avut trupe și din Bulgaria, cum e Kataroschi, chiar e o experiență foarte diversă. De cât timp organizați aceste evenimente? Au început pe, sper să nu greșesc, 3 iulie, deci încă nu avem foarte multe organizate, dar urmează foarte multe și am făcut tot timpul evenimente, numai că sub alte forme la toate. Deci zona de evenimente nu doar că îți place foarte, foarte mult, dar este și ușor să găsești spațiu de implicare, având în vedere și vârsta diversificată a celor care participă, diversitatea activităților în cadrul evenimentelor care au loc. Ce planuri de viitor ai, Andrei? Sper că o să fiu tot aici, dezvoltând în continuare o firmă și mai bună, cu o calitate și mai mare a vinului. Nu mă văd altundeva decât aici la Tohai. Cu siguranță, nici eu nu te văd altundeva, având în vedere faptul că ai îmbrățișat sau îmbrățișezi toate zonele în cadrul business-ului, pentru că nu este doar marketing, ceea ce îți place mult, este și zona de vinificație și zona comercială, astfel încât și în calitate de proprietar să ai capacitatea de a fi la curent cu nevoile, dar totodată și cu oportunitățile. Ce vin consumă Andrei acasă? Sau cu prietenii? Sincer, sunt un băutor în special de vin alb. Vinul alb mi-a plăcut întotdeauna. În momentul de față, fetească albă e preferata mea, ori cum e aceasta de la fetească de Tohani, ori dacă vreau ceva un pic diferit, cum e Summer Wine-ul, care are 15% Chardonnay și dă o notă cumva diferită, mai ales vara e o alegere interesantă. Andrei, mergi la un festival de muzică în România și te întâlnești cu persoane pe care nu le-ai cunoscut înainte, le vezi pentru prima dată, oarecum mai mult sau mai puțin de vârsta ta și le spui cu ce te ocupi și le spui cu ce te ocupi. Pe de altă parte, ei nu cunosc vinurile voastre. Cum te prezinți sau cum descrii vinurile voastre? Am să o iau pe culori ca să fie cumva mai ușor. Pentru alb și roze, direcția în care mergem de mult timp de acum sunt vinuri proaspete, fresh, florale, e cumva zona vinurilor noi, cum se face și în Noua Zeelandă și în Australia. Iar cumva pe vinurile roșii le-aș descrie ca niște vinuri mai clasice, stiluri franțuzești cumva. Și dacă ar fi să oferă un singur vin, o singură sticlă cu vin, unei persoane care, încă o dată, nu vă cunoaște,
există și astfel de cazuri, Normal. care nu vă cunoaște și o carte de vizită. Ce vin ai alege? Clar apogeu. E pe departe cel mai bun cadou pe care poți să-l dai cuiva dacă vrei să-i prezinți vinurile românești, dacă mă întrebi pe mine, mai ales cu atâta istorie în spate și dovadă din nou că este un vin bun. Eu zic că n-ai cum să dai greș niciodată. Ce părere ai despre Fetească Albă? Pe departe, soiul meu preferat, mai ales la vinurile albe, cumva ne reprezintă direcția pe care mergem noi, abia spuneam. Vinuri proaspete, aromate, florale, e exact, în opinia mea, ce caută majoritatea lumii când vrea să bea un par de vin alb acum. Și o provocare pe care nu mă așteptam să ți-o ofer, dar cred că merită, având în vedere poziționarea voastră în piața vinurilor din România și pe urmă să explic în ce sens. Sunt vinurile românești percepute ca fiind uneori mai scumpe? Depinde cu ce le comparăm, presupun, dar da, adevărul e că comparând cu alte țări, spre exemplu, dacă mergi în orice țară din vest, Italia, Germania și duci la un supermarket, vei găsi foarte multe vinuri la 1 euro, 1 euro jumate. În România mai greu. Cumva România a mers mai mult pe calitate, cred, ceea ce ne avantajează foarte mult, pentru că cumva omul înțelege că ca să ai un vin corect, trebuie să plătești totuși un anumit preț pe el. De ce te-am întrebat acest lucru? Pentru că, în opinia mea, sunteți una dintre cramele din România, și nu sunt neapărat multe, care oferiți cel mai bun raport preț-calitate, ceea ce este foarte, foarte greu de atins, mai ales în România, unde pot fi achiziționate vinurile voastre. Și ce experiență oferiți la cramă în afara evenimentelor care au loc din ce în ce mai des? Vinurile pot fi achiziționate atât de pe shop-ul nostru online, care este tohanromania.com, atât în shop cât și în toate supermarketurile din România. Nu o să stau să le numesc pe toate, dar suntem în toate supermarketurile. Iată ce spuneam mai devreme, cel mai bun raport preț-calitate. Dacă nu ai acest lucru, nu ai cum să fii și într-un supermarket. Cât și în o bună parte din restaurantele din București și pe majoritatea orașelor mari din România. Și în multe țări în afară, adică în multe locații în afara României, când spui vin românesc, te aștepți să găsești inclusiv un vin de Tohani. Cei care vor să ajungă la voi, la conac, la cramă, ce posibilități au fie de cazare, fie de vizite, oferiți toate aceste... Da, oferim de luni până sâmbătă, duminica este închis la noi. N-am să intru în prețurile de la camere, că sincer nu le știu pe de rost și nu cred că e mai bine. Avem activități mai mult în zona de relaxare, să zic așa, nu e neapărat pentru cineva care vine să facă activități multiple, dar, spre exemplu, avem degustări de vinuri, avem cursuri de cupajare care s-au introdus recent, exact ce am făcut și acum 2 evenimente, acum 2 sâmbete. Practic, primești 3 vinuri pe care le cupajezi și ți se dă vinul care îți place ție, practic. Îți faci cupajul pe care îl preferi tu. Așa este, iar Ștefan Timofte, somelierul vostru, chiar este lăudat și apreciat în activitatea pe care voi o oferiți în cadrul evenimentelor. Chiar văzusem câteva feedback-uri oferite în zilele trecute. Profit de ocazie să vă reamintesc că avem un episod, un dialog în cadrul podcastului Wines of Romania înregistrat cu Virgil Mândru, tatălui lui Andrei, care merită să-l vedeți dacă nu l-ați văzut sau de ce nu să-l revedeți. Îl găsiți pe canalul de YouTube Wines of Romania sau în platforma winesofromania.com. Andrei, ești o continuă surpriză, aș îndrăzni să zic, și mă bucur enorm de mult că tatăl tău a avut suficientă încredere astfel încât să transmită mai departe pasiunea și dragostea pentru acest soi fetească neagră, dar și pentru ceea ce înseamnă o afacere de succes în lumea vinului în România. Îți mulțumesc că ai fost alături de noi, abia aștept să ne revedem la ultimul eveniment din seria evenimentelor care au loc sâmbătă la Tohani. O să fiu și eu pe 21 septembrie, acum am zis să nu pot să-mi schimb programul, așa că sper să ne vedem într-un număr cât mai mare acolo. Îți mulțumesc, Andrei, la cât mai multă
poftă de a descoperi și de a face și mai multe decât a făcut tatăl tău. Mulțumesc frumos și eu încă o dată pentru invitație și aștept cu drag să ne revedem la evenimente. Așa să fie. Dragilor, vă mulțumim că ne-ați ascultat, că ne-ați urmărit. Acest podcast este inspirat de Programul Național Deschidem Vinul Românesc, dezvoltat de Carrefour România, unde, apropo, Tohan are o fetească neagră, Sil, care merită să o încercați.